Cu mare drag, Sărna. Mă bucur să ne vedem. Vă invităm în mijlocul nostru, în centrul atenției. Nu o să vă răpim foarte mult timp din cel alocat prezentării. Știu că aveți niște date interesante pentru noi și totodată niște insight-uri de producție, sigur. Așa că scena e a dumneavoastră. Mulțumesc mult. Mă numesc Severin Andrei și sunt CEO-ul companiei CHM Europe. Propunerea mea pentru noastră astăzi este cum afectează producția și nu numai climatul planetei. Pentru că bănuiesc toată lumea își dorește o astfel de planetă și nu și-ar dori o planetă aridă. Prima dată când am avut-o pe Greta Thunberg, mi s-a părut un copil puțin visător. Și îmi spuneam, sincer să fiu, ce rost are toată munca ei când nu se pricepe la nimic. Nu era profesionist în niciun domeniu, era doar un copil aici, în poza aceasta de 15 ani, dar mesajul ei către liderii mondiali a fost extrem de puternic și foarte emoționant și de aceea mă adresez și eu dumneavoastră astăzi, pentru că mulți dintre dumneavoastră sunteți liderii acestor categorii și puteți face sau putem face împreună anumite schimbări. Pe 15 martie a fost primul lockdown și ne aducem aminte că la aproximativ o săptămână am avut parte de zăpadă. De ce? Pentru că am oprit zborurile, am oprit transportul, am oprit fabricile și industriile. Sau poate sunt doar eu cel nostalgic după zăpada cu care o aveam când mergeam împreună la școală. Ce am analizat și ce considerăm că putem schimba în bine pentru comunitatea noastră locală, pentru români, au fost mai multe subiecte legate de industria în care activăm, de cosmetice, și am pus la îndoială efectiv tot ceea ce se aduce în momentul de față pe piață și ce fac inclusiv multinaționalele pe care le admirăm cu toții. De ce să folosim PET sau AirPET? Dacă nu cumva consumul de CO2 este prea mare, folosesc oare toți energie verde, produsele nu cumva sunt foarte diluate, avem un consum prea mare de apă, sau de ce am folosit etichete pentru produsele noastre? Și dacă îmi permiteți, haideți să descoperim împreună un brand românesc, Sens, și cum aduce acesta inovații în toate aceste domenii. Conceptul acestui brand este Small Details Can Change the World și am folosit cel mai cunoscut brand al nostru din industria, Horeca. Suntem lideri de piață în cosmetice hoteliere, de mai bine de 14 ani activăm în această industrie și am extins portofoliul în zona de retail. Misiunea noastră este să... Mi-era ușor să spun care este misiunea noastră până acum, avem un singur domeniu de activitate, cel hotelier, și atunci le spuneam oamenilor că trebuie să extindem experiența turistului în hotelul respectiv, iar același lucru ne motivează și în momentul de față. Dorim să oferim o experiență senzorială premium, pentru că acesta poate fi catalizatorul schimbărilor pozitive. Pentru că am de-a face cu un auditor educat, îmi voi permite să vă spun câteva insight-uri legate de brandul Sens și acestea ar fi legate de personalitatea lui. Sens este creator, în proporție de 70%, își dorește să facă schimbarea, să vină cu soluții noi, însă are nevoie și de un magician care să transforme lucrurile, să le facă realitate. Așa arată produsele pe care le propunem noi către piață. Am pus accent foarte mult pe inovație și pe experiență senzorială. Direcția brandului clar este sustenabilitatea și privim sustenabilitatea atât din punct de vedere local, dar și de a dezvolta lucrurile fără să folosim resurse epuizabile. EcoWare este o siglă pe care o folosim încă din 2012 pe produsele noastre și o folosim pentru că suntem mereu conștienți de ce afectează mediul înconjurător și ce alternative putem oferi.
Asta e o poveste care mă emoționează puțin. Simona Hritac este cumva o rudă puțin îndepărtată de mine. Acum 8 ani de zile, cred, a venit în vizită la noi și mi-a arătat câteva desene făcute de ea, cu modele, rochițe, tot felul de lucruri care le desenează un copil de 15-16 ani la momentul respectiv. Și între timp am luat-o de mână, am dus-o către designerul cu care lucra la momentul respectiv, un tip de altfel foarte talentat, iar ea a reușit să meargă pe calea aceasta de design de produs și a urmat studiile facultății de design de produs la Copenhaga, iar ea este cea care împreună cu o colegă, cea care a transformat produsele din zona de Horeca să fie disponibile și pentru retail. De ce sens? În primul rând am ținut cont de nevoile consumatorului și ca primul studiu de piață l-am făcut cu antevorbitorii noștri de la iSense. Am creat un produs inovator, atât la interior cât și la exterior, și mi se pune foarte des întrebarea cu ce suntem diferiți. Și cred că e foarte important să fim diferiți pentru a putea accede într-un blue ocean, cum este cel al produselor cosmetice. Echipele și agențiile de marketing au avut foarte multe argumente și le-a fost foarte greu să aleagă, în afară de faptul că avem 99,3% ingrediente naturale, majoritatea obținute din surse vegetale, foarte puține și din zona minerală. A trebuit să păstrăm, conform studiului de piață, un parfum puternic și acesta este sintetic, o picătură de parfum intens, numim noi în industrie. La sens catifelant, cam aceeași poveste și la sens protector. În continuare o să vă arăt câteva idei din campaniile noastre de marketing și în felul acesta veți observa de ce este diferit produsul nostru și am făcut lucrul ăsta prin a ne cere scuze. Acest mesaj cu scuze, nu am etichetă, trebuie luat ad litera, pentru că încercăm să păstrăm o etichetă și față de oameni și față de business. Este un produs direct printat cu o vopsea non-toxică, care se folosește de obicei pentru jucăriile din lemn de copii. Sunt puțin emoționat, fiul meu cel mare este în sală, aici este mijlociu în filmulețul acesta. Dar ia să vedem. L-am rugat a luat recipientul imediat, l-a confundat cu un extintor și era foarte interesant pentru el și l-am rugat să facă acest... Ne-am cerut scuze, poate în față de concurență, că am fost primii care am pus un ambalaj din plante în zona cosmeticelor, poate față de consumator, că nu am venit cu soluția asta mai repede. Ne-am cerut scuze că suntem concentrați și atunci transportul produsului economisește resursele de apă, nu le irosim inutil. Avem, ca exemplu, 1,85 ml de lichid, în loc de 2,5 sau 3 ml cât oferă concurența, pentru o spălare eficiență. Acest mesaj a rămas pentru noi așa, la momentul lansării n-am mai fost la tine acasă și cu acest mesaj am încercat să mergem și către retaileri. Avem în continuare nevoie foarte mare de plasarea și de susținerea lanțurilor de magazine. Avem nevoie de poziția pe care o au ceilalți concurenți internaționali la raft pentru ca un producător local să poată avea succes. Așa au arătat billboard-urile noastre. Cele două săpunuri, vă spuneam, sens catifelant și protector. Avem rezervele de săpun solid și am reușit să fim primii din piață care aduc o rezervă 100% reciclabilă. Acestea sunt câteva din noutățile pe care le lansăm. Ele sunt disponibile și în acel colț și colegii mei vă pot oferi și detalii sau le puteți mirosi. Gelul de duș, pentru el
revigorant, pentru că fiecare bărbat încă visează perioada aia de 16 ani, când era sportiv, când alerga și nu avea nicio grijă, și pentru ea unic, pentru că așa trebuie să fie fiecare doamnă. De asemenea, lansăm și săpunurile lichide răcoritor și extravagant. Cam astea ar fi certificările pe care compania noastră le are. Suntem într-un grup select de Ecolabel din România. Certificarea FSC este pentru cutiile de carton în care ambalăm săpunul solid. Pentru Nordic Swan, mâine este data auditului și cred că vom fi primii din România care vom avea această certificare. Cruelty free, sistem de management al deșeurilor, GMP, bune condiții de fabricație. Capacitățile de producție, așa cum le menționa și gazda, până la 70 de tone de săpun lichid pe zi și 30 de tone de săpun solid. Dar, atenție, nu discutăm doar de săpun solid, ci avem și șampon solid, gel de duș solid. Prezentăm foarte multe lucruri noi pe piață. Unitatea de producție din Băicoi folosește panouri solare proprii, iar furnizorul pentru restul de energie de care avem nevoie este certificat în acest sens și are energie verde, atât din surse eoliene cât și din surse solare. Avem un laborator propriu de Research and Development și avem onoarea ca doamna Cristina Georgescu, probabil eu sunt și puțin îndrăgostit de mintea dânsei, de altfel extrem de exigentă, este somitatea din România în acest domeniu. Vă prezint cât de aroganți am fost în momentul lansării. Am lansat acest produs pe 22 aprilie 2021 și am zis că trebuie să facem într-un mod aparte. Am participat la Untold și au fost și alte evenimente, IMAP. Am susținut evenimente sportive din Brașov, Sibiu. Am cumpărat de sărbători pentru a susține producătorii mici locali mănuși din Maramureș și le-am dat celor care ne-au dat mesaje pe Instagram. Avem recenzii, cred eu, prea bune pe Instagram și pe Facebook referitoare la produse. Și vă rog și pe dumneavoastră să vă alăturați visului nostru, să schimbăm împreună lumea prin micile detalii. Până și Moș Crăciun cred că e fericit cu echipa noastră de marketing. Da, vă mulțumesc. Mulțumim și noi, Severin. Am eu câteva întrebări acum. Sigur, vă. Aș vrea să ne vorbești puțin, după tranziția către zona de retail. Poți să ne vorbești puțin despre rezultatele înregistrate de companie, de brand? Da, cred că lipsește un mic slide cu mulțumirile pentru parteneri, dar sunt într-adevăr foarte ne încurajează să mergem mai departe. Spuneam mai devreme că feedback-urile pe Instagram și Facebook sunt mai mult decât pozitive și reușim să găsim deschiderea și din partea marilor jucători în segmentul acesta de retail. Mai mult de atât, observăm că produsele noastre au ajuns și pe piețe internaționale. Noi oricum exportam în 28 de țări cosmetice hoteliere, iar în momentul de față ar trebui să listate și în Danemarca anumite rețele de magazine. Există un trend în ceea ce propunem noi pentru piață. Este un trend extrem de simplist ca și design, dar IKEA reușește sau alte companii nordice deja sunt populare în Franța, în Germania
Și, într-adevăr, noi ne hrănim foarte mult cu informațiile care ne vin de pe export și observăm că la 3-4 ani diferență aceste povești de afară devin de succes și în România. Sper că nu va trebui să asamblăm săpunul care e cheia. Sperăm. Aș vrea să te întreb, dacă în 2020-2021 au fost creșteri destul de mari pe zona de săpun, dezinfectate și așa mai departe, de unde ar trebui să vină creșterea anul acesta? La ce vă așteptați? Noi, în primul rând, cu produsul pe care îl prezentăm, spunem că ne dorim așa, visăm, încă nu suntem la nivelul acesta, dar ne dorim să creăm o categorie nouă. Săpunul concentrat sau o variantă acestuia ajută foarte mult consumatorul și sperăm să fie o categorie aparte, să fim primii din această categorie. Nu avem emoții, lucrurile funcționează pentru noi și avem o notorietate destul de bună în piață, însă ne așteptăm să listăm în noi rețele de magazine și ne dorim, așa cum alte produse vin de afară și, din păcate, în industria aceasta a cosmeticilor, liderii de piață nu sunt autohtoni, să putem face și noi partea aceasta de export. Dar, pentru că ai amintit de producătorii locali, pe zona doar a celor care produc local în România, în piața de cosmetice, cam cât de competitiv este peisajul? Să spunem că admir vechimea brandurilor. Să spunem că sunt producătorii cu tradiție, dar cred că avem motivele sau avem suficiente motive încât să devenim noi acei lideri de piață. Ok. Dacă există și întrebări din sală? Sigur. Ali. Alina Stan de la Progresiv. Aș vrea să vă întreb, pe ce vă bazați acest optimism când vorbiți despre acest potențial de a deveni lideri? Și vreau să vă întreb, prin prisma vânzărilor pe care le-ați înregistrat anul trecut, dacă ne puteți da o cifră. Anul trecut am încheiat cu 5,2 milioane de euro. Pentru o companie românească de cosmetice este o cifră destul de încurajantă să ne motiveze să mergem mai departe. Sunt foarte multe proiecte. Să zic eu așa, în sertar avem o inovație în care credem că va fi modul în care oamenii se vor spăla peste 10 ani de zile. În sertar avem un brand pe care cred că acela va fi primul brand internațional românesc de cosmetice. Sunt oamenii din echipa noastră care sunt extraordinari și recunosc că nu este pe deplin meritul meu. Sunt mulți oameni extraordinari care ne împing de la spate și cred că avem argumentele necesare. Și în afară de acest aspect ar fi și ideea pe care am avut-o când am început zona hotelieră de a fi furnizor pentru cei de la Hilton și am devenit, așa că nou vis este să devenim lideri de piață segmentul de retail. Vă bazați acest optimism și pe diversificarea portofoliului în condițiile în care 2022 aduce, să sperăm, o relaxare și avântul pe care l-au avut produsele de curățare, dezinfectanți și așa mai departe, se va mai tempera. Cifra de afaceri pe care am făcut-o noi din dezinfectanți nu este formidabilă, adică pentru faptul că va dispărea această categorie la un moment dat nu ne va afecta atât de mult. Suntem prezenți în piață cu ei, însă consider că pe termen lung produsele cosmetice vor rămâne și atunci, într-adevăr, facem o diversificare destul de accelerată a portofoliului și încercăm să aducem produse noi pe piață. Mai există întrebări în sală?
Ok. Severin, știu că te-ai pregătit în avans pentru anumite posibile întrebări și aș vrea să dau ocazia dacă vrei să faci comentare. Voiam să subliniez un pic câteva probleme pe care noi le-am observat. Sunt foarte mulți concurenți care, să zic, care vin internaționali și care încurajează RPET-ul. RPET-ul înseamnă un PET reciclat. Noi am mers pe ideea de biopet pentru că pe termen lung ne dorim să folosim resurse regenerabile. Dezavantajul RPET-ului este că nu se fabrică în România. Adică dacă veți cumpăra un produs cosmetic ambalat în RPET, acesta va veni dintr-o fabrică, cel mai probabil din Olanda sau din Polonia. Ar trebui să ne luăm deciziile astea fiind un pic mai atenți la ce putem face. Consumul de CO2, să aduci un camion de marfă din Olanda până în România, consumul de CO2 este mai mare decât dacă transporti un container din România până în China. Energia verde, v-am povestit de ea, legat de produsele diluate. Din păcate, inclusiv liderul de piață are, din analizele pe care le avem noi la dispoziție, cel puțin 5% mai multă apă față de noi. Cu toate că noi îi admirăm. Iar povestea cu fără etichetă v-am spus-o deja. De ce credem în ea. În regulă, dacă nu mai există întrebări, Severin, îți mulțumim. Mulțumesc și eu.